Învățând la oraș, observ multe localuri în care totul este dezvoltat, totul este frumos și doresc să fie și la mine în sat acest lucru. Și văzând multe activități, mă motivează și pe mine ca și satul meu să fie la fel de frumos și nu doar pentru mine, dar și pentru locali. Am participat în cadrul acestui proiect Upshift, datorită bibliotecarei noastre. Pe tot parcursul acestui proiect am aflat multe lucruri noi, m-am dezvoltat personal. Am aplicat la proiectul Upshift în luna mai, apoi am fost anunțați că am fost selectați, am fost foarte fericită. Când am început să facem sesiunile, am avut așa o stare de bine, așteptam cu nerăbdare să începem să implementăm un proiect. Am avut norocul să particip la o activitate despre egalitate de gen, stereotipuri și prejudecăți. Cred că acest proiect este foarte bine implementat și este foarte necesar în școlile de astăzi și așa creștem un viitor mult mai bun și mai prosper. Trebuie să promovăm acest lucru pentru ca noua generație să înțeleagă că toți noi suntem egali și nu trebuie să facem discriminare. Activitățile acestea care le facem acum aici, am vrut să le facem în foieșor și unele din activități o să fie femeia, tu știi că poți, egalitate de gen, stereotipuri și prejudecăți. Echipa noastră mare de tineri a fost repartizată în două subgrupe, respectiv una din echipe a câștigat proiectul cu foieșorul, iar cealaltă cu amenajarea unui teren cu aparate de fitness în aer liber. Eu am dorit să mă implic în sport, dar am primit păreri diferite că tu ești fată, tu n-ai pentru ce să intri în sport. Și mi-a venit această idee și îmi pare foarte bine că am putut să o realizez cumva, să o soluționez și consider că nu ar fi o problemă dacă și fetele vor face sport. Dorim să organizăm în foieșorul dat traininguri cu familiile defavorizate din localitate, cu tinerii care poate au violență în familie, niște mese rotunde întâi și întâi cu părinții care trebuie informați. Cred că foieșor mi-ar place foarte mult să facem mai multe așa joculețe, niște mese cu sondaje, cu preferințe de ale copiilor, adică să-și expună fiecare părerea și opinia. O să fie acolo Wi-Fi ca tinerii din sat să găsească informații dacă nu au posibilitatea aceasta acasă să o facă. Foieșorul o să fie un spațiu de recreere pentru toți locuitorii, nu numai pentru tineri și dorim să avem niște progrese și mulți tineri să ia exemplu și să continuăm lucrurile frumoase pentru localitate. Tinerii sunt cu inițiativă, îți doriți de muncă. Din partea administrației publice locale îi susținem, ne dorim să îi motivăm ca să avem niște rezultate cât mai mari. De multe ori m-am simțit criticată de cei din jur, că eu nu pot, că de fapt nu sunt curajoasă și nu am acele calități pe care trebuie să le am, deși eu știu că le am și pot să le dezvolt și datorită acestui proiect, într-adevăr, mi-am dezvoltat aceste abilități și mi-am învins unele frici care le aveam.